Dar filmez. Băi, băiatul, nu s-a plătit. Mai, dă la dă la buci. Pulă tânărul de ea. Dar trebuia să rup tatăl ea. Da. Hai, mă, mai. Aripesc, mă, nu pulă de... Aaaa. Ca vicul. Sunt campani. Zici că e doar salonicul. Mai, dacă nu te-i pula, asta e. Pentru cu ea, sigur. Dumnezeu s-a avut, asta am zis. Eu nu s-am greșit să nu. Nu te-ai zis nimic mâncată. Hai singur. Nu știu ce-i ca lângă ea, bă, n-ai. Bag mânea. Guț are, băiat, guță. Eu zbori salam aici. Am zis guță, mă. Hai, pleacă din aici. Care-i guță? Nu contează Nu guță. trec la dintre astea, mă. Ha, mă. Pentru mult. Mă, mai, dacă dansezi să mură, să trag de seara asta din mor. Dar ce să leacă? Dacă dansezi să mură. Au. Eu nu mai iert probabil. Așa. Amai, facem o poză. Nu. Nu, că te dau la... Hai, mă. Să-mi băi pula. Să-mi băi pula. Scoate-mă, mă, aici, dacă ai pun, scoate. Dar să nu îmi băi pula să mori. Scoate pula. Dacă nu înțelegi, ăla nu moare. Hai, mă, mai. De ce râdi, bă? Mă, mai, dansează, leacă. Cred că era aici. Hai, mă, mai. Să băi pula să mă caí. Dar tu crezi că sunt proastă? Ai, știu ce vrei acum. Bani! Nu te-ai făcut chestii cu ăsta. N-ai să chelmi joacă chestii. Da, undeva la cap. Dansează, leacă, mă, mai, dacă nu dansezi, nu. Hai, mă, stați. Mânciți în cur. Băgă-mă curaj. Hai, mă, mai, domnule Dimui. Că mă sunt gura, bă. Dar nu ai dat ce are dacă ne căcăm. Mă fac în gura, bă. Dar eu dacă mă cac în gura ta, ce are vrei? Hai, mă, ia pleacă din aici. Dacă te ridici în picioare, plec. Să moră dacă nu plec. Nu, mă, Ridică-te în picioare și plec. nu vreau. Da, atunci nu vreau nici eu. Dar tu ce crezi că aici pe vrute sau cum? Ce pula mea vrei cu mine? Hai, pleacă la aici, pleacă la aici. Nu. Pleacă la aici, că pleacă sputul. Hai să văd comanda. Hai să fie de mine. Ai fi fier, auzi. Hai! Fii atent, că eu mai am și mai beau o jumate, fără banii tăi, fără nimic. Hai? Cumpără, ai intrat, nu trebuie, e prost. Dar nu trebuie. Alolele, cu despre
Iată eu, acum mă furtă la fotograful lui. Am zis că mă furtă în fotograful lui. Ia mă! Toate, nu? Ce mai doare în pulă el? Nu? În pulă, dar nici nu s-o cuchidă. Nici nu s-o cuchidă. Dar tu ce vei mai acolo? A, pulă, nu. Ce e aia? Apă, mă. Cum să fie apă, bre, chișot? Ce, te-ai dus la spital? Ce, țuică, ce, pălincă, ce acolo? Țuică, pălincă. Ia o dușcă, ia o dușcă, mamaie. Mamă, ia o dușcă, mamaie, acolo, ia o dușcă. Hai, să vedem cum e o dușcă. Noi am băut 2 beri. Ia o dușcă, mamaie, hai. Mai doamnă scumpă, mai eu. Dă-i piză, dă-i piză. Dar tu ce vrei? Ce pizza, mă, ce vrei să fac cu mine? Că mă nervezi acum. Hai.